Bine ați revenit! Ne stă înainte episodul 124. Mehmet Kara își citește scrisoarea primită împreună cu copiile acelei poze. I se cere să plătească 5.000 de lire, dacă vrea ca secretul să rămână ascuns. I se mai cere ca banii să fie puși într-o anume cutie poștală, deoarece i s-a dat și o cheie în plic cu care, în anonimat, să lase banii acolo și să plece, dându-i se un termen scurt de timp. Acesta citește cu atenție scrisoarea și o bănuiește din prima pe Shermin și Betul, știind că poate avea acces prin conac la unele informații din trecut. Bătrânul colac o întâlnește în oraș pe Betul și o duce mai mult cu Sila, într-un loc cu o priveliște frumoasă, în care să discute. El începe să se comporte cu Betul ca și cu o femeie ușoară, făcându-i avansuri. Aceasta îl respinge și pleacă instantaneu. Abdul Kadir află de la un mecanic că fratele său Vahap a făcut de cunoscut în public identitatea falsă a lui Mehmet Kara, despre care spune că în realitate este Hakan Gumușoglu. Numai decât Abdul Kadir îl vizitează la cabană pe Vahap, dar acesta nu vrea să deschidă ușa. Abdul Kadir știe că Vahap se află acolo și spune că pot fi considerați morți amândoi din cauza prostiei fratelui său. Nu știi cine este în spatele lui Hakan, îi mai spune acesta. Fikret îi ia urma lui Vahap și ajunge la cabană, unde îi pune câteva întrebări despre Hakan. Vahap începe să joace teatru și spune că ceea ce a strigat în mijlocul Ciucurovei este acțiunea unei afecțiuni psihice pe care o are el, deoarece are o lovitură la cap. Îl face naiv pe Fikret, deoarece a crezut așa repede o asemenea prostie. La conac încep niște dispute între Gafur și Rashid. Gafur spune că el ar trebui să fie administratorul conacului, deoarece se află de 40 de ani acolo. Însă și în mai noul venit, Rashid, s-a născut această dorință de șefie. Cei doi au niște certuri ca la ușa cortului. Nimeni nu-i poate potoli, însă până la urmă aude Zuleiha, care spune că dacă tot vor fi alegeri în Ciucurova, vor fi alegeri și pentru această funcție la conac. Cei doi încep o campanie electorală, mai ceva decât politicienii din Ciucurova, care chiar se află în campanie electorală. Mehmet o vizitează pe Zuleiha. El are în mână plicul pe care l-a primit la companie. Dar a înlocuit pozele, scrisoarea și cheia cu unele puse de el. El o minte pe Zuleiha că a avut o relație cu o tânără pe nume Mona din Beirut. Dar el nu a iubit-o niciodată și nici nu i-a dat niciun fel de speranță. Iar apoi, acesta începe să citească din acea scrisoare de dragoste, despre care zice că este scrisă de Mona în limba arabă. Zuleiha îl întreabă cum explică faptul că pe plic este un timbru din Adana. Înseamnă că cea care a trimis scrisoarea trebuie să fie acolo, undeva în Ciucurova, zice ea. Dar el spune că deja a plecat la Beirut. Vahap își face bagajul și vrea să dispară din Ciucurova. Dar înainte să se urce în mașină și să plece, îl așteaptă Hakan Gumușoglu. Acesta îi spune lui Vahap că dacă vrea să trăiască, trebuie să îndeplinească o sarcină. Hemin găsește acea scrisoare de dragoste și începe să citească din ea. Pe când citea, intră în casă Zuleiha împreună cu Lutfi, care observă că bătrâna cunoaște limba arabă. Citește acea scrisoare de dragoste și toate îndoierile Zuleihei cu privire la Mehmet Kara pierde odată. Shermin împreună cu Fusun dau târcoale destul de des bătrânului colac. Merg la terasa lui pentru a bea cafea, crezând că cel puțin Shermin va avea vreo șansă pentru a deveni soția acestui bătrân bogat. Vahap o ia pe Betul și o duce într-o pădure, unde după ce îi pune călușul în gură, o predă lui Mehmet Kara, care o pune în portbagajul mașinii și o duce până la Ankara.
Acolo este înspăimântată de oameni înarmați ai acelei femei, cu care ține Mehmet Kara legătura și care pare a avea o anumită funcție de conducere guvernamentală. Betul leșină la un moment dat datorită amenințărilor cu diferite arme a acestor oameni mascați, parcă antrenați să facă așa ceva. Apoi Betul este dusă la banca cu bunuri personale și trebuie să dea poza cu Hakan Gumușoglu, oamenilor acestuia. Când este lăsată liberă și ajunge acasă, este în stare de șoc și nu poate vorbi. Oamenii lui Zuleyha pun mâna în sfârșit pe Erdil, omul lui Colac Aga, care a încercat să o violeze pe Zuleyha, dar a fost împiedicat de Ozan. Este chemată Zuleyha, care îl biciuie rău pe ticălos, dându-i o lecție de viață acestuia, ca alte femei să nu mai fie abuzate vreodată. Zuleyha îl vizitează pe Fikret, care este supărat din cauza că aceasta are început relația cu Mehmet Kara. Fikret este tranșant și îi spune că atâta timp cât va fi cu Mehmet, nu va putea fi cu el nici măcar prieten, pentru că nu-l ascultă niciodată. Mehmet vine și el la fabrica de bumbac și o întâlnește pe Zuleyha, fiind în vizită la Fikret. Acesta pare a fi gelos, spunând că ea s-a supărat pentru o simplă scrisoare, care mirosea puțin a parfum. În schimb, ea vine și îi face vizite lui Fikret. Îi cere ca acest lucru să se încheie cu acea dată. Zuleyha se simte jignită, deoarece ea l-a vizitat pe Fikret, ca prieten apropiat. Colac vine neinvitat și îi face o propunere de afaceri lui Zuleyha. Mehmet Kara vine cu un buchet de flori ca să-i spună Zuleyhei că a fost nedrept cum a judecat prietenia ei cu Fikret. Este găsit în conac bătrânul Colac, căruia Mehmet îi aplică un pumn zdravăn și este dat afară pe ușă. În urma acestui eveniment s-ar părea că oamenii lui Colac Aga pun o bombă sub mașina lui Mehmet Kara. Acesta iese din hotel și merge la mașină. Bomba este detonată, iar mașina lui Mehmet explodează în păzul Zuleyhei și a lui Fikret, care tocmai ieșiseră de la secția de votare. Mulțumim de vizionare! Pe curând!